Folosesc YouTube-ul aproape zilnic și sunt foarte mulțumit. Îmi oferă acces la o mulțime de informații și la divertisment. Pot să învăț lucruri noi, să urmăresc documentare interesante și să rămân conectat cu oamenii care au aceleași hobby-uri ca și mine. E ca și cum aș avea un prieten mereu disponibil, gata să mă ajute și să mă inspire în orice moment. YouTube-ul îmi îmbogățește viața și mă face să mă simt conectat cu lumea modernă și cu realizările ei. Ce îmi place la YouTube este varietatea imensă de conținut pe care o oferă. Găsesc tutoriale utile, muzică, știri și documentare pe orice subiecte ce mă interesează. Este o sursă inepuizabilă de învățare și divertisment. Ce nu-mi place este faptul că uneori reclamele sunt prea frecvente și pot deveni cicălitoare. Au fost și situații, ce e drept rare, în care algoritmul nu mi-a recomandat videoclipuri relevante pentru interesele mele din acel moment. Pentru mine, YouTube înseamnă accesibilitate, informație și distracție.